Da, gata. Bună seara! Bună seara. Cu ce vrei să vă ajut? Am venit să-mi dați, vă rog, un cărți. Bine, să mă pun, dați-mă mai așa. Așa. Pentru ce să vă dau, doamnă? Pentru iubire, doamnă. Aoleu. de foc. Da, ce faceți acolo? Facem un truc așa ca să vedem dacă vi se abate de rău. Da, Și dacă vi se abate de rău, vă avertizăm. da. Dacă de bine să mi se arate, dacă de rău să mi se întunece, iar dacă o fi de bine să mi se arate, dacă o fi de rău să mi se întunece. Pe tarot de ghicită să mi se arate. Deci de-am de ghicit unde e tarot să mi se arate, dacă o fi de bine. Așa. Nu. Nu place viitorul matale deloc, doamnă. De ce, doamnă? Văd, Acilișa, că iubirea ta de care iubești stă 10 metri de tine, dar n-ai nicio dragoste față de ea. Înțelegi? Da. Iar dacă o fi de bine să mi se arate, iar dacă o fi de rău să mi se întunece, dacă o fi de bine să mi se arate, dacă o fi de rău să mi se întunece. Așa. Aici.